Bună! Bună! Bună, Cușuca, scuzi-mi, eu luat țâțârii la vale. De tip ce-mi fac un lipocompo, Lipocompo, liposolo, liposculamento. vreau să vă povestesc Până mâine spovedește-te. cu ce mă confrunt eu. Mă ții în preludiu. Cu ce? Eu, când mă spăl acolo jos, Păi, dar ce faci? Te uiți pe gaură chei? Vorbeam cu Cușuca, cu prințesa mea. Închide ușa după tine că da? o decuple și sparg. Continuă. Sau voi, când vă spălați la farfurie, Dragă, la ce te referi? Eu mă spăl la păsărică, nu la farfurie. la găliat, La Leghian. la lighian, Leghian am zis eu, Piua. Cine nu-i gata de acolo pata? sau ce aveți voi în covac, În covată? Bine că nu mă spăl în sarcofag. că când vă spălați înăuntru, Cu cine e înăuntru ăsta? fiecare, baște și tu ăsta, baște și tu ăsta. Acum m-a prins la ce te referi. Că bași chiciorul. Eu și toată mâna, Eu câteodată am pe lichicioare. nu-i problemă. Băi, că se dilată. Scot brânza. O să-l chem pe bărbatul meu cu peștele și facem un grătar bun.